În luna octombrie are loc finalizarea pregătirii familiilor de albine pentru iernare, care constă în principal în activități legate de organizarea cuibului. În această perioadă, familia de albine încetează creșterea puietului, centrul cuibului fiind alcătuit din rame goale sau parțial goale. În acest sens, zilele însorite din luna octombrie permit o serie de intervenții în cuibul familiilor de albine pentru o bună iernare. Astfel, sunt recomandate efectuarea mai multor lucrări. Aranjarea fagurilor cu miere în funcție de puterea familiei de albine și tipul de stuprin, îndepărtarea fagurilor goi, parțial cu miere, care sunt în surplus, astfel asigurând rezervele de hrană și păstrarea în cuib a fagurilor mai închiși la culoare, dar nu vechi, care să mențină căldura cuibului pe timp de iarnă, cu celule lucrătoare bune de ouat în prima parte a primăverii. Unificarea familiilor temporare, adică ajutătoare între ele sau cu alte familii de albine bine mai slabe, iar surplusul de măci poate fi păstrat cu măci de rezervă pentru primăvară, prin iernarea în sistem de bancă de măci, fixarea gratiilor împotriva pătrunderii șoarecilor, stimularea și supravegherea zborurilor târzii de curățire, protecția termică a familiilor de albine prin împachetări cu materiale izolante, care să asigure și absorpția umezelii din stup și circulația corectă a aerului, efectuarea de tratamente necesare împotriva varozei, amplasarea pe fundul stupului a foii de control, hârtie albă cerată parafinată, care poate da informații despre modul cum iernează albinele și gradul de infestare cu varoa. O alternativă la clasica foaie de control este fundul antivaroa sau fundul de control, care permite examinarea a tot ce cade pe fund. Conservarea fagurilor goi, care se vor depozita în dulapuri speciale, corpuri de stup și tratarea cu SUV pentru prevenirea găselniței. Continuarea lucrărilor de reformare a fagurilor vechi și de recondiționare a alimentelor de stup, care urmează să adăpostească familiile pentru iernare și a celor de surplus. Amenajarea perdelelor de protecție din jurul stupinei împotriva vânturilor puternice, viscolului din timpul iernii și curenților reci. Pentru o bună desfășurare a iernării în condițiile țării noastre, familiile de albine au nevoie de o cantitate de aproximativ 18 kg de miere de calitate per stup, care va fi distribuită diferit în funcție de starea familiilor, care va fi distribuită diferit în funcție de starea familiilor de albine.